Bună seara! Bună seara tuturor! Salutare tuturor, dragilor! Bine ați venit! Bună seara, bună seara! Aștept un pic să ne adunăm. Salutare tuturor! Dați-mi un semn dacă mă auziți, mă vedeți. Ia să vedem. Bună seara, bună seara! Dați-mi un semn dacă mă auziți, dacă mă vedeți. Bine ați venit, bine ați venit. Imediat postăm și pe grup. Salutare, salutare, salutare. Bine ați venit. Bine ați venit, salutare tuturor. Bun venit la Mental Fitness Lab. Suntem în ziua 4 de Mental Fitness Lab. Dați-mi un semn, vă rog, pe chat. Salutați-mă așa de bună seara. Bună Ionuț. Bună Nicolae. Bună Ioan. Bună Mihaela. Bine ați venit. Bine ați venit, bine ați venit. Mai stau un pic să ne adunăm. Facebook dă mesajul un pic așa cu întârziere către oameni că a început live-ul, așa că mai stau un pic. Uite, văd că începe să se adune lumea. Bun, minunat. Bună Mădălina, bună Cristina, Adelina, Mihaela. Bine ați venit, dragilor! Suntem în ziua 4 de Mental Fitness Lab și în această seară vom continua sesiunile de training. În această seară cred că o să aduc și mai multă lumină apropo de zona de supraviețuire despre care am vorbit aseară, pentru că intenția mea în această seară este să vorbim despre cei 10 sabotori cheie care ne mențin mici. Asta e subiectul și cred că o să descoperiți măcar câțiva și în cazul vostru, a fiecăruia dintre voi. O să vedem. O să vedem, o să-mi spuneți chiar voi, pentru că cam așa se întâmplă. Atunci când povestesc despre sabotori, oamenii spun, wow, da, uite, ăsta e un sabotor pe care l-am și eu. Și nici nu-mi dădeam seama, poate că este un sabotor. Am multe să vă spun în seara asta. Și v-am pregătit, am spus asta încă de aseară, am pregătit un exercițiu foarte special în seara asta, în care să vedem un pic mai clar ce ne spun acești sabotori. Între timp am să mai salut oameni care au intrat acum. Bună, Paul, Amalia, Ana, Geta, Cecilia, Nic, Andrei, Alina, Doina, Maria, Cornelia. Bună seara, bună seara, bună seara, dragilor! Bun venit! Știți că eu fac așa, am un obicei în fiecare seară să fac un mic recensământ. Apropo de oamenii care vin seara de seară și pentru că e important, acest program este gândit ca o călătorie pe pași care au sens, adică ați văzut deja, începem vorbim despre creierul de supraviețuire, astăzi o să aprofundăm lucrurile, mâine o să începem să vorbim despre ce înseamnă mental fitness, deci sunt niște pași care au sens împreună și atunci aș vrea să vă invit să-mi scrieți din nou pe chat cine a fost la toate sesiunile, cine e la zi. Fie că ați fost live și da, mă bucură foarte mult când veniți live, sau poate ați văzut toate înregistrările. Deci, așa, pentru că suntem acum la ziua 4, aș fi curioasă cine a văzut până acum înregistrările. În prima zi de Mental Fitness Lab am spus un pic despre povestea mea, despre motivul pentru care am început să predau metoda Positive Intelligence, am explicat cum am ajuns să fac ceea ce fac și apoi, în sesiunea cea de-a doua, am arătat povești de succes. Am arătat oameni care se confruntau cu lucruri similare pe care poate le aveți și voi ca provocări în acest moment și au reușit să se relaxeze, să se elibereze, să vindece anumite uh, provocări de sănătate, că e anxietate, că este lipsa somnului, incapacitatea de a se odihni, negativitatea, frica constantă în corp pe parcursul zilei. Și am arătat exemple că se poate și chiar se poate și cred că cu cât o să avansăm în program o să înțelegeți și mai clar cum se poate, pentru că nu e magie.
Nu e deloc magie, este pur și simplu modul în care funcționează sistemul nostru nervos și creierul și dacă avem instrumentele potrivite, îl putem ajuta să se regleze, îl putem ajuta să revină la o zonă de siguranță. Da, asta nu se face peste noapte, nu se face de pe o zi pe alta, dar se face gândit și într-un timp, aș zice, suficient de mic ca să fie um, gestionabil. Dar despre asta o să vorbim mâine. Hai să vedem cine e la zi. Mă uit să văd ce mi-ați scris până acum pe chat. Mai salut oameni. Bună lumii, Claudia, Nicoleta. Cu mare drag, Nicoleta. Puteți să participați în continuare la jocul zilei, da? E ok, sigur că da, Mădălina, că văd că am aici o întrebare. Am primit și un compliment că îmi vine bine cămașa albă. Mulțumesc! Mulțumesc, Mariana! Așa, hai să vedem cine e la zi. Uite, mai multă lume e la zi. Bun, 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 bun. Am fost live în fiecare zi. Înclin să cred că cel mai mult luăm din orice program, neapărat din programul ăsta, din orice program, dacă suntem prezenți, dacă venim și ne implicăm aceste zile fully, cu totul. Ca să înțelegem cu adevărat ce se întâmplă, trebuie să fim prezenți și să facem poate micile exerciții care sunt acolo, ca să vedem pe pielea noastră. Doar dacă avem experiență directă putem să învățăm și să înțelegem real cum funcționează ceva în cazul nostru. Și am spus că în program o să fie și exerciții practice, începând de mâine. Bine, și astăzi o să avem exerciții, dar nu e din zona mental fitness astăzi, dar în zilele viitoare o să avem exerciții practice și de asta vă recomand să veniți live ca să odată să fiți aici în energia programului, vedeți că sunt mulți oameni care trec prin provocări similare. În al doilea rând să puteți adresa întrebările pe care le aveți, pentru că sunt multe întrebări. Știu că aveți, cu toții avem întrebări multe când e un subiect pe care nu-l stăpânim momentan și poate chiar ne creează dificultăți. Și în al treilea rând, pentru că sunt anumite experiențe live care sunt mult mai puternice dacă le facem live și le facem împreună cu grupul. Da, și cum spuneam, o să avem și în această seară o sesiune de întrebări și răspunsuri la final, deci cu mare drag le aștept. Cred că o să fie, v-am zis, multe revelații după ce o să prezint cei 10 sabotori. Asta clar, pentru că deja o să începeți să vă uitați la viața voastră și o să înțelegeți cam ce vă dă de furcă în acest moment. Ia uite, am văzut tot. Rodica zice, am văzut tot. Bun, de la început. Super. Mai sunt și oameni care acum au început să vadă sesiunile? Ia să vedem, pentru că încă nu e târziu, încă nu e târziu să recuperăm. Vreau să-i salut și pe cei care se uită acum poate pentru prima dată. Bine ați venit și voi. E super să începem și acum, n-au trecut atât de multe zile. Deci puteți în continuare să recuperați dacă vreți asta. Uite, Augustin zice că da. Ok, bun. Augustin, deci tu cred că ești pentru prima dată. Bun venit și ție. Ok, deci dacă sunt și oameni care sunt pentru prima dată, dați-mi un semn și o să vă salut și pe voi să vă zic bine ați venit și eu între timp deschid slide-urile ca să ne apucăm, că așa cum spuneam, avem treabă multă în seara asta. Ok, hai să vedem. Gata, am pornit slide-urile. Și spuneam așa, agenda noastră pentru astăzi, cei 10 sabotori din mintea ta, vocile care te țin mic. O să vorbim în primul rând despre cum uităm cine suntem și cum apare autosabotarea. Apoi o să povestesc un pic despre cum au apărut sabotorii ăștia despre care o să vorbim noi astăzi. O să vorbim despre partea de cercetare și o să vă spun povestea lui Shirzad Shamin, care este fondatorul Positive Intelligence. Puteți să-l găsiți pe Shirzad și pe YouTube. Are un TED Talk care vorbește despre metoda Positive Intelligence acolo. Și așa cum spuneam, o să facem un exercițiu vulnerabil care este doar pentru cei prezenți în această seară. Și apoi o să trecem prin cei 10 sabotori cheie și vocile lor distincte. Aici o să vă invit să vă uitați la viața voastră și să vedeți care sunt cei mai puternici în cazul vostru. Și apoi o să vorbim despre temă, despre jocul zilei și la final sesiunea de întrebări și răspunsuri. Bun. Și o să încep cu o afirmație și o să vă invit să-mi scrieți pe chat dacă sunteți de acord cu asta.
Știu că o să fie un mic delay, așa că o să aștept un pic să-mi răspundeți. Afirmația este următoarea. Sunteți cu toții niște ființe absolut minunate. Și eu sunt o ființă absolut minunată. Sunteți de acord cu această afirmație? Ia să vedem. Dați-mi un semn pe chat. Suntem cu toții niște oameni absolut minunați. Sunteți de acord cu asta? Știu că acum se vede slide-ul acesta pe Facebook, că văd că de-abia acum a apărut, așa că mai stau un pic să apară răspunsurile voastre. Deci, ce părere aveți? Sunteți de acord cu afirmația asta că suntem cu toții niște oameni minunați? Uite, eu nu zice că nu. Așa, uite, mai multă lume aici pe Facebook spune da, de acord, de acord. Viorel zice de acord, Paul zice da, da, Maria zice da, Mihaela zice cu siguranță, 50-50, zice Augustin. Bun, deci pare că în mare parte suntem de acord cu această afirmație, dar acum mai am totuși o întrebare pentru voi. Credeți asta despre voi, dacă ar fi, am zis cu toții, da, dar hai să ne raportăm acum la propria persoană. Sunteți de acord cu afirmația asta în orice moment al zilei despre voi? Credeți asta? Mergeți prin viață cu convingerea asta că sunteți o ființă absolut minunată? Credeți asta oricând vă trezește cineva din somn, mâine când mergeți la job, seara când aveți o discuție dificilă cu partenerul, diverse exemple. Credeți asta în orice moment al zilei despre voi? Uite, Madalina zice, well, well, hai să ne mai gândim, nu? Hai să ne mai gândim un pic. Credeți asta în orice moment al zilei? Este ceva ce vă însoțește? Este așa o convingere realistă, cumva, nu știu dacă realistă e cuvântul, cât clară, așa de nesurmontat despre voi? Credeți asta despre voi? Oricând, la orice oră, și când primiți o respingere, și când cineva se desparte de voi, și când un client refuză să lucreze cu voi, de exemplu, sau când sunteți dați afară de la job, Doamne ferește, dar spun, na. Uite, Maria zice 5% crede, 95% sabotează. Adela zice nu. Trebuie să merităm să acoperim prin fapte. Bun, deci pare că a început să se mai nuanțeze convingerea asta și, real vorbind, nu cred că e cineva care să creadă 100% din timp că este o persoană minunată. Și o să explic imediat de ce. Deci nu credem asta. Ok, poate avem unele momente în care credem asta, dar nu întotdeauna. Așa cum zice și Amalia, uite, așa și așa nu întotdeauna. Dar totuși, ăsta e adevărul fundamental și o să vă arăt și o dovadă pentru asta. El este o dovadă că fiecare este o ființă minunată și uite, mai am niște dovezi aici pentru voi. Sau o mai am pe nepoțica mea, este nepoțica mea Mia, are 8 ani acum. Maria este cel mai apropiat copil din viața mea și ea este cea mai apropiată dovadă de mine că suntem niște ființe minunate. Și totuși, da, mai ales se vede asta foarte clar la copii. Și totuși. Cum uităm cine suntem? Cu toții ne-am născut ființe minunate, incredibile, unice și am știut asta. Copiii știu asta. Copiii sunt atât de inocenți și atât de puri și atât de conectați la esență și la divinitate, cu toții venim foarte conectați și foarte clare, așa, cu cine suntem, da, ne e ușor ca și copii să fim așa, cine suntem noi, da, venim cu ușurință și apoi se întâmplă ceva. O întrebare, credeți că ea mai știe asta, fetița asta din poză? Credeți că ea mai știe că este o ființă absolut minunată în orice moment al existenței ei? Ia să vedem. Crezi că ea mai știe asta? Văd că mi-ați mai scris aici diverse procente apropo de când credeți și când nu, cam 35%. Zice Gabriela, Cecilia zice nu așa cum le numeri tu atunci, nu din suflet. Da. Bun, deci, credeți că fetița asta din poză mai știe asta? Nu. Uite, Maria zice că nu. Eu nu zice, minunăția din noi ne-a fost luat de alții. Ea știe asta, dar a uitat sau nu mai crede.
Între a ști și a crede e diferență. Da, ai folosit un cuvânt foarte bun și anume a uita, pentru că e despre uitare. Sper că da, zice Mihaela. Fetița asta din poză sunt eu. Și fetița asta deja a început să uite că este o ființă minunată. Poate vă amintiți din prima seară că v-am spus că nefericirea mea a început atunci când a apărut sora mea. Poate vedeți că se vede așa un pic și că surioara mea mai mică este lângă mine. Nu știu exact dacă aia mă supăra acolo, însă privirea asta tristă eu o am în multe poze. Deci nu e o întâmplare ce vedem aici. Am privirea asta așa în jos, cam deprimată, așa, cam tristă, în multe poze, cam de pe la 3 ani, 3-4 ani. Sora mea a apărut când aveam 2 ani. Și am început să uit. Am început să uit și să nu mă mai simt importantă, valoroasă. V-am spus că pentru mine apariția surorii mele a fost începutul unei povești pe care am început să mi-o spun, și anume, nu sunt importantă. Pentru că, poate știți asta dacă aveți părinți, dacă aveți surori, am să zic, sau frați, că părinții noștri n-au avut o educație psihologică în zona asta de educația copilului conștient, parenting conștient, și n-au știut să comunice foarte clar apariția unui al doilea copil, să explice primului copil ce rol are și loc are în viața lor și așa mai departe. Și atunci aveam toate șansele să mă simt total dată la o parte, mai ales că era sora mea mai mică, era foarte dulcică, drăguță, și asta se tot spunea despre ea: vai ce drăguță, vai ce gropiță are. Ei, cum uităm cine suntem? Pentru că procesul ăsta prin care am trecut eu nu e doar al meu. E ceva ce se întâmplă fiecăruia dintre noi. Fiecare dintre noi se naște un copil fericit și venim din burta mamei, unde toate nevoile noastre sunt acoperite instant. Ți-e foame, primești mâncare, e călduț, totul e bine. Însă vii pe lumea asta și lucrurile, mediul în care creștem nu mai este deloc unul perfect. Dimpotrivă, în unele cazuri poate să fie extrem de departe de perfect. Ce înseamnă perfect? Înseamnă un mediu stabil, un mediu sigur pentru copil, un mediu în care toate nevoile copilului sunt acoperite. Și gândiți-vă, cine trăiește în așa ceva? Nu are nimeni un astfel de mediu perfect și poate e chiar foarte departe de asta. Poate ai avut, de exemplu, un tată care se înfuria din orice și îți provoca frică, și asta înseamnă insecuritate emoțională. Poate ai avut o mamă absentă pentru care ai simțit că nu ești o prioritate. Poate ai avut un părinte exigent pe care ai simțit că nu-l poți mulțumi niciodată. Poate părinții tăi au divorțat și te-ai plimbat dintr-o casă în alta. Poate au fost mici momente de furie, de dezamăgire, de confuzie în relație cu părinții tăi. Și ce se întâmplă, și asta e din păcate modul în care evoluează orice copil, vom prioritiza întotdeauna atașamentul în loc de autenticitate. Ce vreau să spun cu asta? Să zicem că este o situație în care părintele reacționează disproporționat, ridică tonul și copilul se sperie. Copilul are de făcut o alegere și nu este o alegere conștientă, este o alegere inconștientă, și anume, cine e în neregulă aici? Dar ce e în neregulă aici? Că e clar o situație în care eu nu mă simt bine. Ce e în neregulă aici? Copilul va alege întotdeauna să creadă că el este în neregulă, că ceva este în neregulă cu el. Niciodată nu va alege să creadă că este în neregulă ceva cu părintele lui, chiar dacă de fapt obiectiv așa e. Și asta pentru că are nevoie să păstreze atașamentul, pentru că asta îl ține în viață. De asta spun că noi, ca ființe umane, vom alege întotdeauna să păstrăm atașamentul și ăla e momentul în care renunțăm la noi, renunțăm la autenticitatea noastră, la cine suntem noi, începem să uităm cine suntem și începem să ne judecăm. Așa apare primul sabotor și cel mai important, pentru că este un sabotor universal, împărtășit de toată lumea, judecătorul. Judecata față de sine este prima judecată, primul sabotor care apare, și apoi vom începe să-i judecăm și pe ceilalți și vom începe să judecăm și circumstanțele. Și această voce care te întreabă în capul tău așa, ce e în neregulă cu tine, este vocea judecătorului. Iar noi creștem inconștienți că această voce preia controlul în mintea noastră. Deci, acest judecător, această voce care sunt convinsă că vă e foarte familiară, pentru că ea apare deja de pe la 3-4 ani,
este acest personaj invizibil care distorsionează realitatea. Și așa că începem să judecăm totul instant, criticând pe toți ceilalți din jur, dar și pe noi înșine. Este primul sabotor care apare, iar apoi o să dezvoltăm și alții în funcție de mediul nostru și de personalitatea noastră. Vom dezvolta alți sabotori care să ne ajute să supraviețuim. Da? Sunt foarte diferiți acești sabotori în funcție de ce am fost încurajați în mediul nostru. Ce sunt acești sabotori? Vocea interioară a creierului de supraviețuire, acelei zone de supraviețuire. Dacă ar fi să-i descriu un pic mai bine, da, sunt aceste mecanisme de supraviețuire cu care te-ai obișnuit de mic și care au devenit modul tău de a acționa. Cu alte cuvinte, pe măsură ce creșteai, ți-ai răspuns inconștient sau din ce în ce mai conștient la întrebarea ca să supraviețuiți că ar trebui să ce? Iar răspunsul, comportamentele pe care le-ai dezvoltat și le-ai tot repetat, sunt aceste mecanisme de supraviețuire care în timp devin sabotori pentru că deja nu o să te mai ajute când ești adult. Te-au ajutat ca și copil, dar ca adult deja te încurcă, de asta au ele acest nume. De exemplu, dacă în copilărie te-ai obișnuit să faci pe plac părinților și să te pui pe tine pe plan secund, să fii un copil bun, astfel vei face și ca adult. De exemplu, dacă în copilărie ai avut un mediu instabil și nu știai niciodată la ce să te aștepți, poți deveni hipervigilent sau obsedat de control. Astea sunt doar 2 exemple, avem N exemple și când o să trec prin cei 9 sabotori în afară de judecător, cu el sunt 10, o să înțelegem mai clar în ce fel ne spune să acționăm fiecare. Și deci, pe măsură ce creștem, vocile sabotorilor preiau controlul gândurilor tale, pretind că ești tu, dar nu ești tu, așa uiți cine ești cu adevărat. Deci, începem să vedem viața prin filtrul acestor mecanisme de supraviețuire pe care le tot repetăm și asta are ca efect antrenarea acelor cărări neuronale, da, specifice acelor comportamente. Deci, în timp, aceste mecanisme devin extrem de puternice și începem să ne identificăm cu ele. Le folosim atât de mult încât începem să ne identificăm cu ele. Adică uităm cine suntem noi în spate, pentru că formăm aceste mecanisme care devin o mască a noastră și începem să acționăm din această mască. Toți avem unul sau mai mulți sabotori și nu ai nevoie de dușmani dacă ești tu propriul tău dușman, pentru că aceste mecanisme, cum spuneam, încep să acționeze împotriva ta. O să începi să te sabotezi singur, folosind aceleași mecanisme și ascultând aceleași voci care erau adevărate când aveai 3 ani, 5 ani, da? Dar care astăzi nu te mai ajută cu ce ai tu nevoie să faci în viața ta. Deci, această autosabotare despre care vorbim sunt, de fapt, niște strategii vechi de protecție. Autosabotarea apare ca un mecanism de evitare a riscului. Sistemul nu-ți dă voie să-ți asumi ceva ce pare amenințător. Problema e că ce pare amenințător pentru aceste mecanisme nu este amenințător. Adică, obiectiv, n-ar putea să fie amenințător pentru tine ca adult. Doar că reacționând din acele mecanisme, s-ar putea să te protejezi fix de lucrurile alea pe care ți le dorești cel mai mult. Da? Poate o relație de cuplu, poate un anumit job, poate o schimbare de carieră, tot felul de lucruri de genul ăsta, da? Care, dacă sunt în zona asta de autosabotare, o să mă blocheze, da? Nu o să zic, aoleu, acolo este total nesigur pentru mine și nu o să mă duc acolo. Acum, vorbeam de cum au apărut acești sabotori. Conceptul de positive intelligence, inteligența pozitivă, a fost creat de Shirzad Shamin, care este lector Stanford, a pregătit profesor la Stanford și Yale și a fost CEO-ul celei mai mari organizații de coaching din lume, CTI. Iar astăzi este executive coach pentru sute de CEO și echipele lor, în special în Silicon Valley. Silicon Valley, probabil că știți, ați auzit, este locul în care și-au sediul numeroase companii de tech, de tehnologie, printre care Google, Amazon, Facebook. Și are și un MBA la Stanford și este, cum spuneam, profesor la Stanford. Iar Shirzad, ca și coach, a observat în munca lui acest proces de autosabotare pentru că lucra cu diversi clienți care erau oameni de succes, totuși antreprenori, CEO, cum spuneam, și totuși, chiar dacă erau de succes, ei aveau
aveau aceste gânduri negative care apăreau ori de câte ori trebuia să se apuce de ceva. Vorbeau niște lucruri în sesiunea de coaching, făceau un plan și apoi se duceau acasă și până data viitoare oamenii respectivi veneau cu foarte puține lucruri realizate. De ce? Intervenea în proces autosabotarea. Plecau încărcați, energizați de la ședința de coaching și apoi începeau să intervină sabotorii. Băi, dar stai că nu pot să fac asta. Dar oare nu o să mă respingă X dacă îi propun nu știu ce? Și începeau acele gânduri. Și atunci Shirzad, la un moment dat, fiind și profesor la Stanford, și-a propus să facă o cercetare în care să vadă care sunt aceste voci, în ce moduri te autosabotezi. Asta a fost întrebarea lui către un grup mare de oameni, 500.000 de oameni au fost implicați în acest studiu, făcut în 50 de țări și oameni foarte diversi, de la studenți Stanford, atleți, CEO, oameni de business, antreprenori. Toți au fost întrebați același lucru. Care e vocea pe care o auzi? Ce îți spune vocea asta interioară în momentul în care vrei să faci niște lucruri care te sperie sau poate ai greșit, ți s-a întâmplat ceva negativ, ai fost respins, da, ți s-au întâmplat lucruri neplăcute. Ce voce începi să auzi în capul tău? Și așa au ajuns la acești 9 sabotori. Cheie. Asta este rezultatul cercetării și de asta spun că cei pe care o să vi prezint sunt împărtășiți așa la nivel global de majoritatea dintre noi. Și poți să ai succes, poți să ai bani, poți să ai reușite și totuși să fii nefericit din cauza sabotorilor tăi. Și asta ne arată și un studiu realizat pe 100 de directori și CEO care au statut și bani și totuși, atunci când au fost rugați să împărtășească anonim un secret pe care poate nu l-au împărtășit niciodată despre modul în care se simt în interior, iată ce au răspuns. Sunt îngrozit să eșuez ca lider al business-ului meu. Sunt rar într-o stare de pace cu mine însumi. Îi critic și ierarhizez în continuu pe cei din jurul meu. Nu mă iubesc prea mult. Mi-e teamă că voi muri repede de stres și muncă exagerat de multă. Mă simt trist și singur și antidepresivele pe care le iau nu parcă funcționează. Mă autodistrug și nu știu de ce. Aerul meu de încredere este fals. Mă simt un impostor des. Nu am putere să rezist tentațiilor și abuzez de substanțe. Nu știu cum să mă conectez cu singurul meu fiu. Mă tem că voi rămâne singur ca tatăl meu, care nu este iubit și va muri singur. Astea sunt răspunsuri ale unor oameni aparent, da, considerați din punct de vedere social, de succes. Oameni cu bani, oameni cu statut, oameni cu case, cu mașini, cu conturi în bancă, cu imagine. Da? Și totuși, astea sunt gândurile lor atunci când au fost invitați să împărtășească un secret. Și am o invitație și ăsta este exercițiul la care vă invit, pe care l-am promis. O să înțelegeți imediat de ce este așa important. Am să vă invit să facem și noi exercițiul ăsta acum. Vă invit să faceți o poză la acest QR code sau puteți să intrați pe browserul vostru, pe slido.com, da? Și să puneți codul acesta 211000 și vă invit acum să facem acest exercițiu de împărtășire de grup. Și o să vă arăt, pe măsură ce oamenii încep să împărtășească, anonim din nou, da? Nu știe nimeni că sunteți voi, dar vă invit să împărtășiți ceva, un adevăr interior pe care poate nu l-ați împărtășit până acum, despre cum se simte să fiți voi, cum se simte în interior asta. Și eu o să arăt imediat, o să dau un share la acest sharing colectiv. Sper că se poate deschide. Am făcut un test înainte să încep această sesiune, așa că sper că puteți să vedeți această pagină a lor și o să vă arăt ce scrie aici pe măsură ce se adună răspunsurile. Deci imediat o să dau un share screen. Sper că se vede. Dar haideți să facem. E o invitație la vulnerabilitate, la onestitate, într-un cadru sigur, pentru că nu știe nimeni că sunteți voi ce o să scrie aici. Și eu imediat o să vă dau share la screen ca să vedeți ce gândesc, ce trăiesc și alți oameni care sunt aici cu noi live în acest moment. Deci, vă aștept cu gândurile voastre.
pur și simplu o propoziție, vă rog să scrieți, da? Care e un lucru adevărat, care e un gând adevărat, o stare interioară pe care o aveți și pe care poate oamenii din jurul vostru nu o știu sau poate că ar merita să fie spusă în grup, măcar și anonim, da? Pentru că și asta are o putere de vindecare, da? Să spun adevărul, da? Să spun care este adevărul despre starea mea interioară în acest moment. Și o să stau câteva secunde ca să apară răspunsurile. Deja văd că au început să apară câteva. Și apoi o să le citim împreună. Un gând, da? Un gând care poate vă macină, da? Vă tot gândiți la asta. Și e ceva care vă preocupă sau e ceva oricum ce n-ați recunoscut față de prea multă lume. Deci haideți să vedem. Vă invit să, să intrați pe slido.com sau să faceți o poză, deschideți camera și pozați QR code. Și o să apară răspunsurile voastre. Văd că deja au apărut răspunsuri. Și aici o să le citim. Ia să vedem. Mai stau un pic să se mai adune. Și o să vedem ce se întâmplă, ce e în interiorul nostru acum. Și o să încep să citesc câteva dintre ele pe măsură ce se strâng. Mai scrieți, vă rog. Scrieți pe slide aici ca să le avem, să le colectăm pe toate. Intrați pur și simplu pe slido.com și completați acolo răspunsul vostru. Și o să încep să citesc, văd că sunt câteva și pe chat, dar vă rog, puneți-le aici pe slide-ul. Deci văd așa, mă simt singură destul de des, mă simt des neputincioasă, mă simt pierdută, nu sunt niciodată suficient de bună. Durere când știu că adevărul meu nu se permite a fi valorizat. Mi-e urât să învăț singură fără sora mea care nu mai e, îmi pare rău. Mă simt blocată financiar, deși sunt înconjurată de oportunități. Mă simt inutilă, cu toate că am treabă și fac lucruri mereu. Mă simt neînțeles. Îmi este frică ca nu cumva să eșuez ca mamă, să nu pot fi o mamă bună pentru copiii mei sau o soție așa cum trebuie. Și mă uit că ați mai scris și pe chat, dar invitația mea este să le punem aici, ca să le vadă toată lumea, să putem să le vedem aici pe ecranul acesta. Mă simt dezamăgit de mine însumi, cu moralul la pământ. Simt panică la orice, găsesc ceva rău în orice lucru și evit să fac multe lucruri de frică. Sunt o privilegiată și nu vreau să se schimbe asta, mai văd aici pe chat. Îmi este frică de o boală irreversibilă groaznică. Așa, mai avem. Ia să vedem dacă mă deranjează că nu mă descurc în viață. Teamă de îmbătrânire, mă simt nesigură. Mi-e teamă de singurătate, deși sunt căsătorită și am o fiică căsătorită, dar fiecare cu familia lui. Simt că nu mai place nimic, nu mă mai pot bucura de nimic, simt că nu mai am sentimente. Îmi este foarte teamă de moartea mea și a celor dragi mie. Mă simt pierdută, singură, fără copiii mei. Mi-au întors spatele. Simt panică la orice, găsesc ceva rău în orice lucru și evit să fac multe lucruri de frică. Simt că nu am fost o mamă destul de bună pentru copiii mei și mi-e teamă că nu voi conta pentru ei, mai ales la bătrânețe. Mi-e teamă de moarte. Mă simt singur mai mereu, deoarece vreau prea mult de la mine și sunt neînțeles de ceilalți. Simt un gol pe care nu îl pot umple. De multe ori sunt singuratic. Simt că sunt pe un drum care nu mă definește și nu mă împlinește. Mai avem? Mai scrie cineva? Mai stau câteva secunde să văd dacă mai scrie cineva. Și vă mulțumesc pentru onestitate, pentru acest exercițiu vulnerabil pe care l-am făcut împreună. Și îmi pare rău că treceți prin lucruri grele, cel puțin unele de aici sunt grele, îmi dau seama de asta. Și de asta vă mulțumesc că v-ați dat voie să scrieți. Sunt curioasă să vă întreb un lucru. Cum e pentru voi să vedeți răspunsurile astea ale altor oameni? Deci sunt alți oameni care sunt
poate cu joburi similare sau cu vârste similare sau au și familie, sunt căsătoriți, au copii și așa. Cum e pentru ei, pentru voi, să citiți lucrurile astea pe care le vedeți aici? Cum a fost? Pentru că sunt oamenii de lângă noi, da? Sunt oamenii de lângă noi care au completat aceste răspunsuri acum. Cum e pentru voi să vedeți aceste răspunsuri? Cum a fost să citim asta? Să citim toate lucrurile astea de pe slide. Cum vă simțiți văzând lucrurile astea? Asta este întrebarea mea pentru voi. Cum e pentru voi să vedeți așa? E live, da? Astea sunt niște gânduri, niște lucruri adevărate pentru oameni acum, în acest moment. Și da, invitația a fost să ne împărtășim un lucru care ne preocupă sau pe care nu l-am spus, pe care nu-l spunem cu voce tare față de ceilalți. Cum e pentru voi să vedeți asta? Să vedeți atâta... Îmi pare rău, uite. Pare rău. Sunt foști minunați. Da, nu știu dacă foști, că ei sunt... Toată lumea e în continuare minunată, doar că e deconectată de la asta. Simt compasiune. Câtă nefericire. We're all in this together. Da, Mădălina, total de acord cu asta. Și motivul pentru care am făcut exercițiul ăsta este exact ăsta pe care l-ai spus tu. Să ne dăm seama că suntem împreună în asta. Că nu suntem singuri. Avem tendința asta, din nou, care vine tot din zona asta de autosabotare, de la judecător, să credem că suntem doar noi. Doar noi avem o problemă. Restul sunt super bine, toată lumea e perfect fericită, doar că doar la noi este o problemă extraordinar de gravă. Cam asta e, mă rog, ideea. Și atunci să vedem genul ăsta de împărtășiri, cred că poate să ajute la normalizare, adică asta era intenția aici. Uite, îmi pare rău și pentru ei, empatizez mult, mă surprinde cât de mulți oameni simt ce simt și eu. Dezamăgitor. Mult prea multă lume suferă. Înțeleg că sunt probleme în toate familiile, diferite, dar sunt. Da. Florentina zice, mă mai liniștește faptul că nu sunt singura care are gândurile astea, dar în același timp și compasiune. Da. Cam asta e concluzia. Cam asta e concluzia acestui exercițiu pe care l-am făcut împreună și încă o dată mulțumesc tuturor celor care l-au făcut cu mine. Suntem cu toții chinuiți de proprii sabotori, iar asta ne afectează nivelul de fericire și de performanță. Pentru că, de fapt, toate răspunsurile astea pe care mi le-ați dat aici sunt din zona de sabotori. Sunt din zona judecătorului, în primul rând, dar și altor sabotori. Și, deci, mintea ta poate fi o bună prietenă care te ajută să faci lucruri în viața ta, dar poate fi și este cel mai mare dușman al tău. Dacă acționezi, dacă trăiești condus de aceste voci interioare, vei fi clar nefericit. Clar nefericit. Cum zice Shirzad, fondatorul Positive Intelligence, poți să fii în mijlocul paradisului dacă ești copleșit de sabotori, dacă ești cu judecătorul activ care îți spune ce nu e ok și cum tu nu ești ok și ce n-ai făcut, vei fi nefericit. Nu contează mediul exterior. De asemenea, poți să fii în mijlocul unei crize. Dacă nu ești în zona de autosabotare, ești într-o altă zonă de liniște, de calm, de prezență, de autenticitate, creativitate, vei fi perfect, vei ști ce să faci acolo, da? Și chiar dacă e o super criză, tu vei putea să fii aliniat și să acționezi. Deci, contează din ce spațiu trăim. Și acum o să prezint cei 10 sabotori cheie. O să mai vorbim mâine despre acest spațiu din care trăim, despre supraviețuire, dar și despre cealaltă zonă pe care ne dorim să o antrenăm, pe care o numim în acest model înțeleptul. Dar haideți momentan să ne ocupăm de acești sabotori, să ne uităm mai profund la vocile zonei de supraviețuire, creierului de supraviețuire. Și când vorbim despre supraviețuire, avem mai multe răspunsuri la stres. Dacă simțim că amenințarea este gestionabilă, pot să mă ocup de ea, o să mă lupt, da? Fight, ăsta e primul tipar. Al doilea este de fugă, dacă mă gândesc că, ok, eu nu pot să fac față să mă lupt cu dușmanul direct, o să fug. Dacă mă simt total copleșit, o să îngheț. E clasica
virgulă căprioară care este cu ochii prinși în far și e blocat acolo. Așa se întâmplă și la noi. Și supunere, mulțumire excesivă. Să mă fac frate cu dușmanul până trec puntea, cum zicem noi în limba română. Astea sunt abordările pe care le avem, intrinsec, să zic, scrise în interiorul nostru. Așa e gândit corpul uman să reacționeze atunci când percepe amenințări și intră în supraviețuire. Și haideți să-i cunoaștem pe cei 10 sabotori. Încep cu judecătorul, care este un tipar de fight, un tipar de luptă. Este șeful sabotorilor, cel de care suferă absolut toată lumea. El este cel care te face să găsești greșeli, puncte slabe la tine, la alții și la circumstanțe. Generează mult stres, multă anxietate, multă rușine și multă vinovăție. Minciuna lui este că dacă nu te-ai pedepsi, dacă nu te-ai pune la zid, dacă nu te-ai judeca groaznic, mai ales atunci când ai greșit, ai deveni lene și fără ambiție. Vocea lui este încurcată cu o voce fermă, dar iubitoare a rațiunii, cu vocea înțeleptului. Ăsta este, de fapt, un sabotor destructiv. O să vedeți că la fiecare sabotor în parte o să spun care este minciuna pe care o credem. De ce spun că este o minciună? Pentru că acești sabotori au apărut atunci când noi eram copii. Aveam 3 ani, aveam un creier nedezvoltat, aveam puține resurse emoționale. Nu puteam să facem față la tot ce era în mediul nostru. Aveam nevoie de un adult care să ne regleze. Dacă asta nu s-a întâmplat, clar am dezvoltat aceste mecanisme de protecție și de supraviețuire. Și da, ele ne-au ajutat. A fost adevărat atunci, la 3 ani, ce ne-a spus vocea asta și ce am reușit să facem cu ajutorul acestui mecanism. Nu mai e adevărat astăzi. Astăzi aveți 30 de ani, 50 de ani, 70 de ani. Da. Aveți alte resurse, aveți un creier ajuns la maturitate, v-ați dezvoltat, v-ați maturizat, nu mai e la fel. Și totuși noi credem o voce care este valabilă de acum, este veche de 30 de ani sau câți ani aveți fiecare. Deci, de asta spun că la fiecare prezentare de sabotor o să vedeți și ce minciună credem încă, pentru că este atât de prezent, este atât de antrenată vocea respectivă, încât o credem fără să o mai punem la îndoială în vreun fel. Exemple. Și, de altfel, tot ce am văzut în părtășirile de pe Slido sunt vocile judecătorului. Deci, multe din împărtășiri sunt din spațiul acesta de judecător. Exemple. Nu sunt suficient de bună sau bun. Te uiți la cineva, imediat găsești defecte. Îți spui, nu are rost să greșesc, ori să încerc oricum o să greșesc. După o prezentare îți repeți doar greșelile. Îți compari mereu viața cu altora și te simți inferior. Îi judeci pe alții că nu muncesc destul. Te enervezi pe tine pentru că ai mâncat un desert și te numești slab. Asta a fost judecătorul. Aici nu sunt convinsă că vă recunoașteți. Aici nu e o întrebare dacă recunoașteți acest sabotor. Pentru toată lumea, acest sabotor este foarte puternic. Puteți să-mi scrieți pe chat și, uite, asta vă întreb. Dacă îi simțiți prezența, dacă simțiți prezența acestui judecător în timpul zilelor voastre, în timpul zilei, este ceva ce puteți vedea, că e foarte prezent în viața voastră. Este sabotorul universal. Cu toți avem acest judecător și la bază el are o funcție clară de supraviețuire. El ne-a ajutat să supraviețuim ca specie punând acest rău în față, căutând tot timpul greșeli ce era în neregulă. Deci el are o funcție cheie și de asta este împărtășit de toată lumea, însă astăzi nu ne mai ajută pentru că supraviețuirea noastră nu mai este amenințată în fiecare moment. Și totuși noi vedem în continuu ce e rău și ce nu funcționează. Și cel puțin pe partea de judecată de sine, cu toții stăm prost. Cu toții avem un judecător puternic, un judecător dur, care ne ceartă când greșim, care ne pune la zid, care se poartă urât cu noi, care ne tratează cu agresivitate, care crede că doar cu biciu o să putem să îmbunătățim lucrurile din viața noastră. Deci, vă invit să-mi scrieți pe chat dacă regăsiți asta, dacă îl regăsiți pe acest judecător. Și dacă regăsiți în interiorul vostru convingerea asta, care clar a fost preluată și de la generațiile anterioare, de la părinții noștri, bunicii noștri, că doar dacă o să mă pedepsesc, dacă o să mă fac să sufăr, o să mă pedepsesc, o să învăț ceva. Și nu o să mai repet lecția asta. O să învăț lecția și nu o să mai repet problema asta. Este prezent în continuu, da, uite cum zice Mariana. Bun. Acum o să încep cu ceilalți 9, care sunt complicii judecătorului, care sunt mecanismele pe care le folosim sau nu în funcție de ce am învățat în copilăria noastră, că funcționează, ce a funcționat pentru voi. Deci, cum arată lucrurile când intrăm în supraviețuire, întâi se activează judecătorul și spune, oh, asta nu e ok, uite, situația asta nu este ok.
omul ăsta nu este în regulă, nu-mi place de el. Da? Deci a început să se activeze judecătorul și apoi judecătorul va antama unul sau mai mulți sabotori complici din cei 9 pe care o să vi prezint acum. Primul dintre ei este evitantul, avoiderul, evitantul. Este tipar de flight, tipar clasic de fugă. Este acea concentrare pe pozitiv, pe plăcut, într-un mod extrem. Te face să eviți sarcini neplăcute, conflicte și duce spre procrastinare. Rezultatul este că un conflict escaladează și că există multe întârzieri. Minciuna pe care o crezi dacă ai acest sabotor este că, măi, eu nu evit problemele, eu doar sunt un om pozitiv. Și aici există ceea ce se numește pozitivitate toxică, toxic positivity. Doar lucruri pozitive, vreau de energie pozitivă, să nu mă deranjeze nimeni cu nimic. Dar, de fapt, în spate evită problemele. Exemple. Amâni o discuție dificilă cu partenerul. Nu deschizi scrisorile de la bancă. Eviți feedback-ul negativ. Lași proiecte importante pentru când o să ai timp. Spui nu știu ca să nu iei o decizie. Fugi de confruntări. Spui mai bine lasă. Alegi să faci lucruri mărunte ca să nu te ocupi de cele importante. Asta a fost evitantul. Aici sunt curioasă și dați-mi un semn pe chat. Cine se regăsește la evitant? O strategie clasică de supraviețuire și aș zice, cu toți avem un mic evitant în noi, mai mic sau mai mare. Dar întrebarea este pentru cine este o strategie centrală de supraviețuire, adică este ceva ce puteți vedea la voi, că aveți mai degrabă tendința de a fugi, de a vă retrage când apare ceva dificil. Că e o discuție, că este o sarcină dificilă. Cu toți avem un avoider noi în sensul ăsta în care dacă la un moment dat sistemul devine copleșit, sistemul nervos devine copleșit, procrastinez, mă duc să fac ceva mai plăcut. Ok, dar una este să se întâmple punctual, alta este să fie ceva recurent. Bun, eu mă regăsesc, da, ok, bun. Nu trebuie să vă regăsiți la toți. Deci nu trebuie să vă regăsiți la toți, doar unii sunt ăștia cei mai importanți și scopul meu este astăzi să vedeți care sunt acești top 3, să zicem. Da. Bun. Deci evitantul a fost primul. Continui cu un alt sabotor foarte cunoscut și anume controlorul. Tipar de fight, tipar de luptă, funcționează pe o nevoie anxioasă de a controla situațiile și oamenii, generează anxietate ridicată și nerăbdare atunci când asta nu este posibil. Crezi că ori ești în control, ori ești fără control. Și chiar dacă ai rezultate pe termen scurt, pe termen lung vei genera resentimente în relații. Nimănui nu-i place să fie controlat, dar aici sunt oamenii care nu se simt în siguranță, toate vin de la nesiguranță, da? Asta, în cazul ăsta, nesiguranța generează această nevoie de a controla situațiile și oamenii. Minciuna pe care o crezi dacă ai acest sabotor este trebuie să controlez ca să am cele mai bune rezultate cu oamenii. Dacă oamenii nu sunt controlați, dacă nu pun eu presiune pe ei, oamenii nu fac. Asta este minciuna pe care o credem aici. De exemplu, dacă ești într-o echipă în care ai oameni în echipă, da? Și ești managerul lor, ți-e foarte greu să delegi dacă ai acest sabotor. Sau în relația de cuplu se vede asta dacă vrei să afli tot timpul ce face partenerul, poate chiar ajungi să te uiți în telefonul lui sau neapărat atât de departe, dar trăiești cu nevoia asta anxioasă de a ști tot timpul, de a-l controla, de a ști unde se duce și așa mai departe. Deci, avem și este foarte generator de anxietate aici pentru că multe dintre lucrurile din viața noastră real nu sunt controlabile. Noi avem control asupra noastră, dar nici acolo 100%, dar ce fac alții, ce se întâmplă în politică, ce se întâmplă în țară, ce se întâmplă cu vremea, ce decide să facă partenerul de cuplu, copilul, etc., nu sunt în controlul nostru și atunci generează multă anxietate pentru că aici este o convingere că eu trebuie să controlez. Eu trebuie neapărat să controlez. Exemple. Te superi dacă lucrurile nu se fac după cum vrei tu. Te enervezi când cineva întârzie 5 minute. Îți corectezi mereu partenerul la detalii mărunte. Faci micromanagement în echipă. Îți e greu să delegi. Vrei să planifici și vacanțele la secundă. Îți pierzi calmul când pierzi controlul. De exemplu, trafic, zbor amânat, zbor anulat. Avem controller? Ia să vedem. Se regăsește cineva aici la controller? Înclin să cred că avem. E un sabotor
important și des întâlnit. Sunt într-o veșnică nesiguranță, zice Neia, 80%, zice Adrian, ok. Am trecut prin el. Bun. Și am văzut că era o întrebare despre overthinking. Overthinking-ul este marca creierului de supraviețuire, pentru că tendința creierului de supraviețuire, când intrăm în supraviețuire, este să intre într-o spirală, are tendința asta de a spirala. Încep să mă gândesc la ceva, mă preocupă ceva și numai la aia mă gândesc după aia. Deci da, overthinking egal supraviețuire, egal gânduri tipice supraviețuirii. Bun, merg mai departe. Un sabotor mai puțin cunoscut și care este poate chiar apreciat în societate, în special în mediul de business, dar de fapt el este un sabotor destructiv, este hyperachiever-ul. Este un tipar de supunere de fond, o să explic imediat de ce, pentru că vrea foarte multă validare exterioară. Te face dependentă de performanță constantă și realizări pentru a te respecta și a te valida. Și ești foarte concentrat pe succes extern în loc de criterii interne pentru fericire. Aici întrebarea mea pentru voi e cine a fost premiantul clasei sau cine a luat note bune la școală, cine a fost la olimpiade. Pentru că dacă ați avut genul ăsta de rezultate și ați primit apreciere, iubire din partea părinților voștri pentru rezultatele voastre, aveți toate șansele să fi dezvoltat acest sabotor, adică să începeți să credeți că valoarea voastră este dată de ce livrați. În cazul copiilor, ce livrează la școală, note, da? Și apoi ca adulți, ce livrează la job. Ce poziție socială avem, câți bani facem, ce rezultate avem, ce proiecte de succes și așa mai departe. Deci, aici nu e întrebarea că poate acum vă gândiți, măi, dar nu pot să mai fac acum lucruri, că ăsta e un sabotor, nu e despre asta. Este despre faptul că îmi leg acceptarea de sine de cât livrez și de succes. Și te consider valoros doar atâta timp cât livrezi. Dacă mâine nu mai livrezi, nu știu, pierzi jobul, pierzi niște bani. Asta îți lovește direct în valoarea de sine. Și pentru că este această goană după a bifa rezultate, poți să devii workaholic și să te deconectezi de la nevoile tale emoționale. Deci aici este un mare focus pe a livra și un focus scăzut, adică o devalorizare a relațiilor. Pentru că pune pe primul loc livrarea rezultatelor. Chiar și în detrimentul relațiilor. Și atunci o amenințare aici este că nu o să ai relații profunde, că o să te simți singur. Pentru că, ok, ai rezultate profesionale și exemple. Postezi doar reușite pe social media. Te simți valoros doar când atingi un obiectiv. Muncești chiar și bolnav ca să nu pari slab. Ești mereu ocupată, fără pauze. Îți pierzi motivația dacă nu ești lăudată. Îți compari succesul constant cu al altora. Te apuci de un nou proiect imediat ce ai terminat unul. Avem hyperachieveri, avem printre noi aici premianți, sau nu neapărat premianți, că poate am învățat asta din alt context, nu neapărat luând note bune la școală, dar aia e o șansă. Dacă ați luat note bune la școală, aveți șansă să fie dezvoltat acest sabotor și este, dacă ați trecut printr-un burnout vreodată, este cel care generează burnout. Pentru că te tot împinge să-ți depășești limitele sistemului nervos, adică muncesc, pun foarte multă presiune și evident că asta duce la boală, că mai am nevoie de odihnă ca să mai reglez sistemul. Ok, merg mai departe. Cred că aici o să vă regăsiți mai mulți. Dacă vorbim de anxietate, vorbim în mare parte despre acest sabotor și anume hipervigilentul. Este un tipar de flight freeze și te face anxios legat de pericole potențiale, despre orice ar putea să meargă rău. Este acel uitat după drobul de sare. Când o să cadă drobul de sare? Și te ține într-un stres constant care e foarte obositor atât pentru tine cât și pentru ceilalți. Întrebarea aici este când o să cadă drobul de sare? Uite câte pericole sunt. Pericolele din jur sunt mai mari decât sunt de fapt. Asta este minciuna pe care o crede. Vigilența non-stop e cea mai bună cale de a le gestiona. Deci, aici este prăpăstiosul, așa se mai poate numi, și generează extrem de multă anxietate. Știți că spuneam asta că fiecare sabotor și statul în supraviețuire în general consumă multe resurse. Acest hipervigilent este unul dintre cei care consumă extrem de multe resurse. Gândiți-vă că e foarte obositor
să te tot uiți după toate pericolele. Chiar și la alea inexistente, pentru că multe dintre ele sunt inexistente sau le face în capul lui mai mare decât sunt. Exemple, nu poți dormi noaptea, pentru că mintea îți rulează ce ar putea să meargă prost. Verifici obsesiv dacă ai încuiat ușa. Stai cu telefonul lângă tine de teamă să nu ratezi un mesaj. Îți faci griji că vei pierde jobul chiar dacă nu există semne. Repeți în cap discuții dificile de zeci de ori. Supraveghezi excesiv copiii ca să nu pățească ceva. Ai mereu senzația că ceva rău urmează să se întâmple. Ia să vedem. Vă regăsiți aici? Când îți vine natural, atunci nu mai e obositor să fii hipervigilent. Nu aș spune că îți vine natural. Nu există asta cu îți vine natural. E despre starea sistemului nervos. Dacă sistemul nervos este setat și antrenat să vadă o grămadă de pericole, adică de fapt să trăim în nesiguranță, deci baseline-ul pentru nesiguranță este foarte jos. Da, se poate simți natural în sensul de familiar. Asta nu înseamnă că asta este starea de echilibru și de sănătate și de bine pe care ne dorim de fapt. Uite aici, aici văd mai multă lume care se regăsește. Dacă aveți probleme cu somnul, de exemplu, e din cauza acestui sabotor. Neia zice aici, am trăit ani de zile. Da. Prezent. Prăpăstiosul prezent. Da. Aici consumăm, v-am zis, mult, pentru că e obositor să te uiți tot timpul când o să cadă drobul de sare. Merg mai departe. Un sabotor mai puțin cunoscut și care este mai des întâlnit la bărbați. De ce? Pentru că asta ține de condiționarea noastră socială. Bărbații primesc acest mesaj că trebuie să fie raționali, să se deconecteze de la emoțional, să nu arate emoțiile. Și atunci de asta spun că sunt șanse mari ca acest hiperrațional să fie mai prezent la bărbați, dar nu numai, sunt și femei, sunt multe femei care au acest sabotor. Aici este refugiul în mental. Este acest focus intens, exclusiv pe zona rațională, inclusiv în cazul relațiilor. Sunt acei oameni care sunt foarte mentali, mentalizează tot, le e foarte greu să se conecteze la corp, la emoții. Dacă îi întreb ce simt, nu știu să spună ce simt și oricum li se pare irelevant. Nu au răbdare cu emoțiile, nici cu ale lor, nici cu ale altora. Consideră că nu merită timpul sau atenția lor. Dacă ai sabotorul ăsta, poți să fii perceput ca rece, arogant sau distant. Și dacă ai sabotorul ăsta, crezi că mintea rațională e cea mai importantă și utilă formă de inteligență pe care o ai, versus, și de ce e o minciună? Pentru că mai avem și alte forme de inteligență care sunt extrem de utile, poate chiar mai utile, cum este intuiția. Exemple. Îi spui unui prieten supărat, nu are sens să plângi, rezolvă situația. Îți ascunzi emoțiile ca să par rațional. Distanță în relații, partenerul se plânge că ești rece. Într-o discuție emoțională vii cu statistici, nu empatie. Îți analizezi excesiv propriile emoții, dar nu le trăiești. Sunt oamenii care vor să înțeleagă, să înțeleg și ei zic, hai să fim raționali în situația asta. Ok, doar că oamenii sunt ființe emoționale și dacă ai pe cineva care este activat emoțional, e speriat, e enervat, e supărat, da? Să vii din spațiul ăsta mental este extrem de deranjant și nepotrivit pentru starea emoțională a omului din fața noastră, când de fapt acolo ar fi nevoie de conectare emoțională și de empatie. Și de asta poate să-ți fie greu să te conectezi profund cu oamenii, te enervezi pe alții că sunt prea sensibili. Ia să vedem. Avem aici acest sabotor prezent. Da, văd că unii dintre voi v-ați regăsit și aici. Știți, e un mod natural al corpului nostru de a se refugia, adică în momentul în care este foarte multă durere în corp, mă refer mai ales în primii ani de viață, dacă am trecut printr-un abuz, dacă am avut un mediu abuziv, refugiul ăsta în mental este ceva des întâlnit, că nu mai vreau să simt, da? Mă refugiez la etajele superioare ca să nu mai fiu în contact cu durere. Deci, din nou, nu e vina voastră. Este un mecanism de supraviețuire al corpului în acel moment. Bun, merg mai departe, mai avem câțiva. Pleaserul, un sabotor mai cunoscut, aș spune, mai des întâlnit la femei, din același motiv ca mai devreme când dădeam exemplu cu bărbații. În cazul femeilor, ele sunt programate, condiționate social, ce puțin așa a fost, poate nu o să mai fie așa, se mai schimbă lucrurile, dar
femeile sunt programate să fie drăguțe, să aibă grijă de toată lumea, să fie compliant, nu știu cum ar fi cuvântul ăsta în română, să mulțumească pe toată lumea, să nu supere pe nimeni, stai cu minte, pupă și pe mătușa nu știu care pe care nu vrei de fapt să o pupi și tot așa. De asta e tiparul clasic de fond, da, de supunere. Te face să încerci să obții acceptare și afecțiune prin a ajuta, a salva, a flata alți oameni constant și pierzi din vedere nevoile tale, devii frustrat pe alții ca rezultat, dar de fapt în spate tu crezi că dacă o să fie așa drăguț și o să-i mulțumești pe toți, o să fie și ei la fel cu tine. Nu e cazul, pentru că o să te întâlnești cu oameni care au alți sabotori. Și de foarte multe ori sabotorii noștri sunt complementari, mai ales în relațiile de cuplu sau de parteneriat de business. Tu ai sabotorul pleaser, să zicem, partenerul nu o să aibă tot pleaser, probabil că o să aibă un hyperachiever sau un controller. Sunt complementari, o să găsim fight, cineva mai pe fight, mai pe luptă, vrea să controleze treaba, cu cineva care este ok, las de la mine, da? Dacă te regăsi în cuplu cu doi la fel, se bat cap în cap și nu ține relația, da? Da. Deci aici avem tiparul ăsta de supunere și de minciuna pe care o credem aici este că îi mulțumești pe alții pentru că e un lucru bun și te face o persoană bună, negând că faci asta ca să primești acceptare și afecțiune indirect. Da. Deci, de fapt, credem că așa o să fim plăcuți și acceptați. Spui da când ești copleșită. Eviți să-ți exprimi opinia ca să nu superi. Îți cer scuze excesiv chiar și pentru lucruri mici. Nu cere ajutor de frică să nu deranjezi. Te conformezi la deciziile grupului chiar dacă nu-ți convin. Îți schimbi planurile ca să fii pe placul altcuiva. Muncești peste program ca șeful să fie mulțumit. Nu e doar la femei, vreau să spun și asta. E mai des întâlnit la femei. Acum sunt curioasă cine se regăsește la pleaser. Diomid, văd că zice că se regăsește. Și da, să vedem. O să răspund și la întrebări. Am văzut că am și niște întrebări. O să vă rog să le puneți la final ca să trec prin toți sabotorii întâi. Și da, poate avem și oameni care au trecut pe aici și care acum au mai început să învețe că nu e foarte util să fie aici. Bun, mai avem 3, cred. Neliniștitul. Neliniștitul, tipar de flight, de fugă, este această căutare continuă a unui lucru nou pentru a scăpa de golul interior. Mereu în căutarea unui nivel mai mare de entuziasm, mereu ocupat într-o activitate nouă, care nu te lasă să te bucuri de activitatea curentă. Asta e fuga de prezent. Și ai o grămadă de distrageri care te fac să pierzi focusul. Minciuna pe care o crezi aici este că, fiind așa ocupat, treci din plin, dar ignori faptul că, fiind mereu în căutări, ratezi viața care tocmai se întâmplă. Și aș spune că cu toți avem un restless antrenat de social media, de exemplu, acel attention span de care vorbim, faptul că nu ne mai putem focusa, deci acest neliniștit apare și așa în fiecare zi, de exemplu, prin faptul că nu pot să mai țin focusul la ceva. Peste câteva secunde trec la altceva, da, acel multitasking, dar se vede și la lucruri de mai mare profunzime, adică faptul că vreau să fiu mereu ocupat, că mă îngrop în tot felul de chestii ca să nu stau cu mine, să nu simt, pentru că de fapt e o fugă de un gol interior aici. Exemple. Ai 10 taburi deschise, sari între ele. Începi un curs, dar nu îl termini. Te plictisești repede, cauți mereu ceva nou. Într-o conversație îți verifici telefonul. Nu reziști liniștii. Trebuie să faci ceva. Îți iei prea multe proiecte deodată. Nu te bucuri de vacanță pentru că te gândești deja la ce urmează. Și aici m-am regăsit. Da, v-am zis, o să vă regăsiți la mai mulți dintre ei. Nu la toți, probabil că nu la toți, probabil că unii nu sunt atât de familiari, nu vă vine să faceți așa, dar la câțiva înclin să cred că vă veți regăsi fiecare dintre voi. Bun. Continui cu un alt sabotor cunoscut, aș spune, și care dă multă bătaie de cap, și anume perfecționistul, stickler în engleză, care este un tipar de flight, de evitare de fapt. Este această nevoie de perfecțiune, ordine și organizare dusă prea departe, care îi face și pe ceilalți și te face și pe tine să fii rigid, să fii anxios, te face să trăiești într-o continuă stare de frustrare cu tine și cu ceilalți legate de lucruri imperfecte. Și minciuna pe care o crezi este că perfecționismul este mereu bun și nu vei plăti un preț mare pentru el. La ce mă refer cu prețul mare? Este, având în vedere cât de mult timp consumăm pe
lucrurile astea care ar putea fi făcute mai ușor și aruncate în lume, o să plătești un preț mare, de exemplu, în timp sau în nervi. Că amâni, de exemplu, lansarea unui proiect pentru când o să fie perfect. Scrii un mail de 10 ori și asta îți consumă mult mai mult timp și așa mai departe. Exemple, rescrii un e-mail de 10 ori. Nu lansezi proiectul până nu e fără greșeală. Îți corectezi colegii obsesiv. Simți că nu e suficient de bun ce ai făcut. Te enervezi când cineva face o mică greșeală. Aici este e o fugă totală de a greși. Cum să greșesc? Cum să vadă oamenii că am greșit? Asta înseamnă că nu mai sunt perfect. Stai ore în șir pe un detaliu mic. Nicolae zice, în sfârșit unul pe care nu l-am. Bravo! Dar cred că îl regăsim. Mă gândesc că sunt oameni care se regăsesc aici. Ia să vedem dacă sunt. Uite, eu nu zice, asta sunt eu. Asta sunt eu, da. Da. Doar că există o diferență între perfect, care are o notă de rigiditate, de această energie a rigidității, și suficient de bun. Da, suficient de bun e altceva, e altă energie. Dar aici e foarte, foarte multă rigiditate. Avem perfecționiști printre noi? Ia uite, Dan zice și eu mă regăsesc. Când sunt în vacanță nu mă relaxez, mă gândesc la perioada de după. Da, cred că era legat de restless, de neliniștit. Ok. Și închei cu victima, care este tipar de freeze, fon, te face să fii emoțional și temperamental ca să primești atenție și afecțiune. Cine are sabotorul ăsta a învățat în copilărie că plângându-și de milă va obține atenție și o să te concentrezi pe emoții neplăcute, te vei simți ca un martir. De ce mi se întâmplă totul mie? Asta este vocea victimei. Aș spune din nou că toți avem o mică victimă în interiorul nostru, mai mică sau mai mare, dar toți avem tendința uneori să ne victimizăm și să ne gândim, mamă, de ce mi se întâmplă mie? Numai mie mi se întâmplă așa ceva, săracul de mine, bietul de mine, sunt nedreptățit, săracul de mine și așa mai departe. Dar una e să ai așa punctual situația asta, să cazi acolo și să revii, alta este să fie un mecanism al tău constant pentru a obține atenție și iubire. Și poți să generezi chiar frustrare în alți oameni apropiați că chiar dacă încearcă să te ajute și să te facă fericit, nu reușești decât pe termen scurt. Minciuna lui este, pe care o crezi dacă ai sabotorul ăsta, să mă plâng mereu, e cea mai bună cale de a obține atenție și afecțiune. Bun, și cu acest ultim sabotor am încheiat prezentarea celor 9 și da, cum scrie și Ionut, sunt și sabotori care se potrivesc foarte bine, care fac așa o echipă minunată. Când intrăm în supraviețuire, apare judecătorul și apoi apare o echipă minunată, de exemplu, controllerul și hyperachieverul și perfecționistul, de exemplu, sunt super bine împreună, merg foarte bine împreună, pentru că hyperachieverul spune trebuie să livrez rezultate ca să fiu valoros. Perfecționistul zice, păi trebuie să fie perfect ce livrez, nu așa oricum. Și controllerul zice, păi va trebui să-i controlăm pe toți ăștia ca să ajungem la rezultatul ăla. Deci asta, de exemplu, e o echipă des întâlnită. Dar nu e singura, sunt tot felul de echipe, între ghilimele, de sabotori care apar. Deci nu e neapărat doar un sabotor care se activează într-un anumit moment, pot să fie 2-3. Și acum întrebarea mea pentru voi, după ce i-am prezentat pe toți, care ați zice că este top 3 în cazul vostru? Care sunt top 3 sabotori? Și o să vă mai arăt... am uitat să spun la victimă. De ce mi se întâmplă mie asta? Cauți simpatie prin povestiri dramatice, te simți ignorat și te retragi, spui că nu ai noroc, că viața e nedreaptă. Nu-ți asumi responsabilitatea, dai vina pe alții. Cauți atenție prin exagerarea problemelor, eviți să faci pași concreți ca altcineva să rezolve. Deci asta a fost victima și acum întrebarea mea pentru voi este care sunt top 3 sau pe care i-ați reținut și ați zis, mamă, aici sunt eu. Deci astea sunt eu, clar. Unde ați avut un aha? Vă invit să-mi scrieți asta pe chat. Avem evitant, avem controller, avem hipervigilent, avem hyper-rational, avem hyperachiever, avem perfecționist, avem neliniștit, avem victimă, nu știu dacă am zis pe toți, avem pleaser, la care vă regăsiți. Dați-mi un semn pe chat și eu între timp o să vă mai spun un lucru. Să zicem că ai eșuat la finalul unui proiect, toate obiectivele au fost neatinse, totul e rău, e clar și problema ta, ok?
Hai să vedem ce ar spune sabotorii din capul tău la acest eșec. Poate aici mai regăsiți un sabotor anume în cazul vostru. Judecătorul. Am dat-o complet în bară. Sunt un ratat și asta demonstrează că nu sunt bun de nimic. Tot ce am construit se duce pe apa sâmbetei. Evitantul. Mai bine închid laptopul și mă duc să mănânc ceva. O rezolvi o altă dată, nu acum. Controllerul. Nu e vina mea. Sigur ceilalți au stricat ceva. Eu am făcut totul corect. Dacă m-ar fi ascultat pe mine, acum n-am fi ajuns aici. Hyperachieverul. Ce rușine. Toți o să vadă că nu sunt capabil, imaginea mea e distrusă, acum toți cred că sunt slab și incompetent. Hipervigilentul. E groaznic dacă am eșuat până acum, totul se prăbușește. În câteva săptămâni o să mai am job, bani sau viitor, totul este în pericol. Hyperrational, hiperraționalul. Știam eu că am greșit când am ascultat de intuiție, trebuie să mă bazez doar pe logică și să fac o analiză mult mai riguroasă, emoțiile nu ajută la nimic. Pleaserul. Am greșit față de ceilalți, trebuia să fac mai mult din ce mi-au cerut, sigur e vina mea și am dezamăgit pe toți. Neliniștitul. Trebuie să fac ceva rapid orice, doar ca să scap din situația asta. Nu pot să stau locului, simt că mă sufoc dacă nu acționez imediat. Perfecționistul. Normal că am eșuat pentru că nu am verificat fiecare detaliu la sânge, am scăpat o virgulă, o nuanță și uite unde am ajuns. Și victima e nedrept. Mereu mi se întâmplă mie, parcă universul are ceva personal cu mine. Oricât aș încerca, tot ies eu ies cel mai prost. Bun, văd că ați început să-mi scrieți aici pe chat. Deci judecătorul avem cu toții. Asta este clar. Dar care e top 3? Bun. Am făcut un rezumat. Mă regăsesc la judecător, evitant, hipervigilent și neliniștit. Un pic de victimă, un pic de perfecționist. Hypervigilant. Văd că mai multă lume scrie de hipervigilent, evitant, pleaser. Este greu de dus. Am trecut prin multe asemenea stări. Da, știu că sunt foarte familiare și cunoscute, pentru că, v-am spus, ei sunt obținuți în urma unei cercetări pe 500.000 de oameni, oameni ca noi, care au fost întrebați exact asta. Când ai un eșec, când ceva nu-ți iese, ce gând ai în capul tău? Aceste gânduri pe care le vedem aici pe slide. Și deci, tot stresul este autogenerat, este generat de sabotorii tăi. E ca atunci când vrei să plantezi o grădină frumoasă și ai semințe, ai pus plantele acolo, dar nu știi că tu ai niște melci dăunători care, cum o să apară o mică plântuță, o mănâncă, o distrug, s-a dus pe apa sâmbetei acea plântuță. Așa e și cu sabotorii ăștia. Vrei să faci ceva, îți propui ceva, doar că pentru că acești sabotori sunt atât de antrenați, și asta e o întrebare aici, câți ani aveți? Dați-mi semne, facem așa un recensământ. Câți ani aveți? Cam atâția ani au și sabotorii voștri. Nu chiar fix, dar mai scădem 3-4, da? Și ajungem la numărul de ani în care am antrenat acești sabotori. Și de asta sunt atât de puternici, de asta sunt ca niște melci care ne omoară orice vrem să facem, pentru că atunci când începi, vrei și tu să faci ceva nou, ai o inițiativă, ai o idee. Melcii ăștia sunt atât de dezvoltați, atât de mari, încât imediat ți-o omoară din fașă. Deci, hai să vedem. Scrieți-mi, vă rog, pe chat. Ce vârstă aveți? Pentru că cam atâția ani au și sabotorii voștri. Procrastinarea intră la evitant. Nu am văzut că m-a întrebat Maria. Țigara unde se clasează? Cum adică țigara? Țigara, nu știu ce înseamnă țigara. Trebuie să-mi spui ce comportament e acolo. Poate e o evitare, de exemplu. Deci, câți ani aveți? Atâția ani au și sabotorii voștri, atâția ani de antrenament, de mușchi au și sabotorii voștri. Uite, 38, 68, 46. Chiar am primit astăzi o întrebare de la cineva pe grup dacă se mai poate face ceva la 70 de ani. Și răspunsul meu a fost da, oricând se poate face ceva, pentru că creierul are neuroplasticitate, oricând putem construi cărări neuronale noi, întări alte cărări neuronale într-o altă zonă a creierului. Și despre asta o să începem să vorbim mâine. Deci, chiar dacă au 50 de ani sabotorii voștri, 70 de ani, se pot face lucruri, dar ideea e că plecăm de la un minus, da? Plecăm de la niște sabotori antrenați foarte mult. Sabotorii tăi însă te mint. Te mint pentru că ce spun ei este ce era adevărat acum 30 de ani, 50 de ani, nu astăzi.
Și deci scopul nostru va fi să începem să ne dezidentificăm, să începem să identificăm acest sabotor, să vedem că vocile lor rulează în capul nostru și de asta vi-am și prezentat, pentru că apoi să facem această dezidentificare și să zicem, ăsta e un sabotor, nu sunt eu. Asta este doar un comportament, un mix de gânduri, emoții, comportamente pe care l-am antrenat atât de mult timp. Problema e că din cauza autosabotării nu duci la capăt 80% din lucrurile pe care îți dorești de mult să le faci. Meditație, mâncat sănătos, începutul unui proiect, o școală nouă, o relație, o propunere de business. Pentru că îți blochezi ideile bune înainte să prindă contur. Vocea critică din interior le omoară din fașă. Tot din cauza autosabotării nu-ți dai credit pentru ceea ce faci, nu te apreciezi și nu te promovezi cu încredere în tine, ca să ajungi, de fapt, acolo unde știi că ai putea. Vezi doar ce nu faci, nu ce iese. Tot așa, din cauza autosabotării, poți să ai o revelație într-un moment. Poți să-ți dai seama, wow, uite, eu asta trebuie să fac. Acum înțeleg cum rezolv problema, dar apoi cazi, pentru că totul rămâne la stadiu de idee, dar chiar nu uiți de tot. E nevoie de mușchi mental ca să o susții într-o altă zonă, în zona asta înțeleaptă. E nevoie de acea voce încurajatoare care să zică, wow, hai să facem lucruri, hai să implementăm revelația asta pe care am avut-o. Și de asta schimbările din viața ta durează ani de zile. Chiar dacă ai un moment de click, nu poți să-l susții. Ai nevoie, de fapt, de o altă parte a creierului mult mai puternică care să susțină genul ăsta de schimbări sau revelații. Și tot din cauza autosabotării te simți obosit mental, n-ai energie să faci ceea ce ți-ai dori. Statul în negativ și în supraviețuire este foarte consumator de resurse. De asta, de exemplu, atunci când lucrez cu oamenii și încep să stea mult mai puțin în supraviețuire și mult mai mult în cealaltă zonă, înțeleaptă, își eliberează multă energie și încep să spună, wow, dar ce aș mai fac eu, aș vrea eu să fac în viața mea? Păi m-aș apuca de sport, păi m-aș apuca de o limbă străină, m-aș apuca de o școală. Și fac lucrurile astea, încep să le facă. Din simplu fapt că li se eliberează energie care înainte era consumată în zona de supraviețuire. E un lucru natural care se întâmplă. Și din cauza autosabotării, nivelul tău de fericire nu crește, simți rar bucurie și liniște, iar diversele activități de lucru cu tine, terapie, coaching, te ajută mult prea puțin. Întrebam eu zilele trecute cine face psihoterapie. Eu susțin toate modurile de lucru cu sine. E foarte bine că facem psihoterapie și mai ales la începutul lucrului cu sine e foarte util să vezi ce se întâmplă în interiorul tău, să înțelegi niște cauze pentru care ai niște comportamente și așa mai departe, însă pe termen mediu și lung, dacă nu acționăm și la nivel de hardware, da? Cum funcționează creierul, cum funcționează corpul nostru, metodele astea doar de discutat ne vor ajuta mult, mult prea puțin. Acum, sabotorii nu sunt dușmani, ci programe care au apărut să te protejeze cândva. Doar că acum, în loc să te ajute, îți taie aripile. Și e ca și cum ai avea un paznic foarte vigilent la ușa casei tale. Paznicul a fost antrenat să te protejeze de hoți, acele pericole reale care erau atunci în copilărie. Acum însă el refuză să lase să intre și prietenii, oportunitățile, iubirea, banii, pentru că le vede pe toate ca pericole posibile. Iar autosabotarea este acest mod în care paznicul îți blochează creșterea, deși intenția lui este să te apere. De-aia părțile astea din noi le numim sabotori, așa le numește de la Positive Intelligence, dar de fapt ele au o intenție pozitivă în spate. Deci n-ar trebui să ne urâm, să-i urâm pe sabotori. Mai aud uneori că zic oamenii trebuie să scăpăm de acești sabotori, vreau să scap de ei, să-i distrug. Nu asta e ideea, e ca și cum ai vrea să spui vreau să tai o parte din mine. Nu asta e ideea și nu asta e intenția noastră în programul ăsta, să vrem să scăpăm de părți din noi. Scopul este în primul rând să conștientizăm, să vedem că sunt niște mecanisme acolo care încearcă să ne protejeze și apoi să vedem ce facem cu asta, cum le ajutăm cum le dezarmăm, cum le ajutăm să nu mai simtă părțile astea din noi această nesiguranță continuă pentru a ne lăsa să facem ceea ce ne dorim astăzi. Deci cheia va fi, și despre asta o să vorbim zilele viitoare, cum slăbim sabotorii, acești inamici interiori care sunt ca acești melci înfometați care trebuie îndepărtați pentru a nu mai împiedica florile din grădină să crească. Și mă opresc aici în seara asta cu zona de training. Mâine vom începe să vorbim despre cum stopăm această negativitate, cum ieșim din supraviețuire prin metoda Positive Intelligence. Mâine vom vorbi despre cele două părți ale creierului și o să vă spun și o poveste atipică
Apoi o să vorbim despre ce înseamnă mental fitness și inteligența pozitivă. Vom vorbi despre cei 3 mușchi mentali, ce mușchi mentali trebuie să antrenez ca să fiu fit, să am o minte fit. Și o să începem exercițiile practice, o să experimentez exercițiile Positive Intelligence de shift mental rapid. Și o să înveți cum să oprești spirala gândurilor negative în mai puțin de 1 minut, pentru că genul ăsta de exerciții, asta fac, ne scot din supraviețuire. Deci mâine o să vedeți foarte clar cum facem asta. Și vă reamintesc de jocul zilei. În fiecare zi vă invit să rezolvați linia caracteristică zilei respective. Astăzi suntem la trainingul 2 și sunt aici 4 mici activități pe care vă invit să le faceți pentru a intra în concursul cu premii speciale. 2 sesiuni 1 la 1 cu mine pe care le voi extrage prin tragere la sorți în ultima zi, în care lucrăm specific pe subiectul vostru. Deci, postarea cu jocul zilei va apărea imediat ce ieșim din acest live. Vă invit să faceți o postare când ați terminat cele 4 acțiuni din ziua respectivă cu hashtagul jocul zilei. Pune și o poză cu bingo în care mi-arăți că ai bifat cele 4 lucruri. Intri în joc dacă postezi 5 din 5 teme. Și o ultimă reamintire pentru pachetul VIP. Este ultima zi, de mâine se închid înscrierile pentru pachetul VIP. Avem deja prima sesiune live din pachetul VIP, care este o sesiune minunată despre coerența creier-inimă. Ea are loc sâmbătă dimineața de la ora 10. Vei învăța să sincronizezi inima și creierul pentru a intra instant într-o stare de calm, claritate și putere interioară. Este o stare extrem de sănătoasă și productivă. Folosim aici metoda HeartMath de la Institutul HeartMath. Este institutul care studiază inima de peste 30 de ani. Este o metodă care este folosită de sportivi, lideri de top, profesioniști din întreaga lume pentru a se conecta la inspirație, bucurie, chiar și sub presiune maximă. Este o practică în plus față de ce o să vorbim la Mental Fitness. Deci m-aș bucura să veniți și aici. Iar al doilea bonus din pachet este workshop-ul live pentru dezvoltarea intuiției, în valoare de 399 de lei, în care vorbim despre diferența asta dintre vocea fricii și vocea înțelepciunii interioare și despre cum putem să ne auzim intuiția, cum putem să antrenăm intuiția și o folosim în decizii de business, viață și personală, mai ales că mulți lideri ai planetei spun asta, de multe ori deciziile mele sunt intuitive și doar apoi aleg să le justific și rațional. Bun, deci dacă vreți să veniți și la VIP, o să vă las linkul. Este ultima șansă în această seară pentru a vă înscrie și la VIP și de altfel la VIP aveți și înregistrarea celor 10 sesiuni de Mental Fitness Lab, deci puteți să le revedeți ori de câte ori vreți voi, pentru că, așa cum știți, grupul se închide după cele 10 zile. Camelia întreabă cum accesăm pachetul VIP. Camelia, ți-am lăsat un link acum pe chat. Sper că îl vezi. Bun. Și acum o să vă invit, dacă aveți orice fel de întrebări, să le adresați pe chat. Asta este invitația mea de final. Dacă aveți întrebări, vă rog. Sunt aici încă câteva minute ca să răspund. Am văzut că era o întrebare mai sus legată de nervul vag. Dacă ce vorbim aici se leagă și de nervul vag, da, se leagă și de nervul vag. Nervul vag este nervul cel mai complex din corpul nostru, care trece atât prin intestine, cât și prin abdomen, stomac, inimă, gât, ajunge până la creier și nervul vag este cel care modulează stările noastre de anxietate. Dacă simțiți că vi s-a strâns stomacul, ăla este nervul vag. Da, deci bineînțeles că se leagă, se corelează tot ce vorbim aici cu nervul vag. O să vă povestesc și eu despre nervul vag într-una dintre serii. Bun. Hai să vedem dacă mai este vreo întrebare și dacă nu e o întrebare, vă invit să-mi scrieți pe chat care e o idee cu care plecați. Asta e deja parte din jocul zilei, deci dacă vreți să împărtășiți deja o idee sau un cuvânt cu care pleci, care e o idee cu care pleci, care este o idee care ți-a dat de gândit, ceva ce ai descoperit astăzi despre tine sau ai învățat în acest workshop, dă-mi un semn pe chat. Hai să vedem. Ce ai învățat astăzi, ce ai descoperit astăzi? Și apoi închidem această sesiune și ne revedem mâine cu soluții. Că toată lumea întreabă, aici am văzut mai multe întrebări. Ok, cum oprim gândurile astea? Ce facem? Cum rezolvăm? Cum dăm mai încet sabotorii?
Mâine începem să vorbim despre asta. Deci mâine încep să vină soluțiile, resursele, ajutorul, da? Mâine încep să vină soluțiile. Bun. Ok, mai stau câteva secunde că am o întârziere și încă nu văd dacă mi-ați mai scris ceva apropo de întrebări sau idei cheie cu care rămâneți. Mă uit. Așa. Și dacă nu mai sunt, o să închid aici. Vă doresc o seară frumoasă tuturor. Pe curând, ne vedem mâine seară. Nu nervul vag te sabotează, nu nervul vag te sabotează, ci faptul că timp de foarte mult timp ai antrenat zona de sabotori. Nervul vag își face doar treaba. Cum să antrenăm sabotorii să lucreze pentru noi și nu împotriva noastră? Ce întrebare interesantă! Sabotorii nu pot fi antrenați să lucreze în sprijinul nostru. O paralelă pe care o face Gabor Mate, el nu le spune sabotor, dar le spune tot mecanisme de supraviețuire. Paralela pe care o face Gabor Mate este așa: sabotorii ăștia sunt ca niște prieteni care te știu din copilărie, au crescut cu tine la bloc acolo, după aia nu te-au mai văzut cum ai crescut, ai evoluat și ei se poartă cu tine ca și cum tu ești tot ăla de la bloc. Și ei ele sunt niște mecanisme care nu se upgradează așa pur și simplu, adică sunt anumite cărări neuronale care au învățat, le tot rulăm și facem lucrurile într-un fel. Ideea nu este să... că nu e neapărat că îi antrenăm pe ei să facă bine, cât antrenăm alte cărări neuronale în altă zonă a creierului care ne susține și asta în timp slăbește sabotorii. Dar o să explic mai clar asta mâine. Bun, văd că mi-ați mai scris aici. Plec cu gândul că voi avea mult de lucrat cu mine și aveam multă răbdare cu sabotorii mei. Cei 10 sabotori ai binelui nostru. Am descoperit că am mai mult de 3 sabotori. Mulțumesc că ești fantastică. Am de lucrat cu mintea mea, nu glumă. Mulțumesc, Manuela. Mulțumesc. Bun. Bine, dragilor. Uite, mai am o întrebare aici. Există vreo legătură între acești sabotori și profilul cognitiv-comportamental? Nu știu ce înseamnă profil cognitiv-comportamental, nu știu dacă știu exact modelul ăsta de care mă întrebi tu, Ionuț, dacă vrei să clarifici un pic. Nu știu exact modelul ca să pot să fac o legătură directă, dar cred că există o legătură directă, adică dacă uh, dacă o să-mi dai mai multe detalii, o să pot să-ți răspund. Bun. Haideți că închid aici atunci. Vă mulțumesc tuturor, vă doresc o seară frumoasă. Pe curând!